Au! Pipo! Mă lasă să beau cafeaua, să ce faci? Du-te de acolo! Vai! Vai! Vai, mergi de acolo! Vai! Pipo! Ce gata, ai du-te de acolo! Vai! Pipo! Vin la tine! Ai, lasă-mă să beau cafeaua! Du-te de acolo! Mă ridic la tine! Mă ridic la tine! Ai de... Vai, nușule! Vai! Dar ce mi-ați făcut? Vai! Vai, să-mi pun cafeaua jos. Care ați dat ceasul jos? Care ați dat ceasul jos? Cine da ceasul jos? Cine da ceasul jos? Cine da ceasul jos? Pico, de ce ai dat ceasul jos? De ce ai dat ceasul jos, mă? Vai! Vai! De ce ai dat ceasul jos? De ce ați dat ceasul, mă, jos? Da, de ce mi-ați dat ceasul jos? Da-te de acolo. Da, de ce mi-ai dat ceasul jos? De ce mi-ai dat ceasul jos?